Și aici facem noi o mică mămăligă după rețeta lui bunica. Numai că este un pic de mortar pe care îl facem pentru a zidi acest grătar aflat acolo. Așa. Și am făcut un recipient din... L-am tăiat pe ăsta cu un șpaclu, adică cu acest șpaclu. Și acum mestecăm aici. Sunt un fel de malaxuri. Omogenizăm bine numai clavaisul, pentru că urmează să-l punem acolo pe cărămisi. Și o să vă arătăm ce a ieșit la sfârșit. Mi-am confecționat un mai să pot să bat cărămizile. Astea pe poziții. Și apoi vom pune maclavaisul. Și acum, dragilor, vă prezint rezultatul final. Asta este vatra pe care voi pune grătarul. Și așa am mai atins un obiectiv, să zic așa. Doar cu 10 lei. Plus prețul grătarului, care e în jur de 30 de lei. Vă urez succes!